12 decembrie 2025, suntem în Constanța, la Biblioteca Județeană Ioan Neroman. Astăzi începe a sărbători și a omagia etniile din România. Și 12 și 13 decembrie se sărbătorește ziua etniei tătare. Tătare, după cum știți, este un popor asiatic care a ajuns în România de-a lungul anilor cu războaie, cu cotropiri, cu prietenii, cum a fost politica. Cine a fost Ioan Neroman? Aici îl vedem pe Ioan Neroman, avocat, publicist, scriitor, născut la 1866, decedat la 1931. Clădirea a fost proiectată de arhitectul Paula Pintelescu și Petre Pintelescu, familia Pintelescu. Au inaugurat-o pe 30 noiembrie 1998. Biblioteca Județeană Ioan Neroman, Constanța. Consiliul Județean Constanța, cu biblioteca se află pe strada Mircea cel Bătrân. Deci astăzi, începând cu 12 decembrie, celebrând ziua etniei tătare din România. Masă rotundă făcută de domnul profesor Ibram Nureddin, ziua etniei tătare din România, istoric și semnificație. Sunt invitați Ovidiu Dunăreanu, președintele filialei Dobrogea Uniunii Scriitorilor din România, convențierii interetnică în Dobrogea, Luminița Stelian, bibliotecar, doctor în istorie, presa în expresia tătară și turcă în perioada interbelică, Ali Osber, bibliotecar, și tot acum se lansează și cartea Tătare din Dobrogea, în 6 volume. Omen literar cu Ion Bratu, Solisa Oleg Danoscu, Ionuț Neagu, Ali Ridvan și recital de poezii. Va fi astăzi. Și intrăm în interior. Uite aici intrarea în frumoasa bibliotecă județeană de la Constanța. Bradul este făcut, tablouri de copii făcute aici și sunt prezentate publicului. E un edificiu de cultură a românilor, a Dobrogei, a români din regiunea Dobrogea. Vă prezint câteva aspecte. De ce țin mult neapărat să prezint pe Mihai Sadoveanu? Și prezentând pe Mihai Sadoveanu mă gândesc la Dan Herford din Olanda, strănepotul lui Sadoveanu, cu care am fost vecini în orașul Bârlad. Deci, Dane, când vei vedea filmul, ți-am zis că la noi, la Constanța, străbunicul tău este omagiat. Sculpturi și edificii, cărți, fotografii interbelice, din perioada interbelică, toate acestea sunt prezentate publicului larg. Așteptăm invitații. Invitații trebuie să apară din clip în clipă. Mai e până la ora stabilită. La ora 2 încep. Am venit mai devreme pentru a vă prezenta cât de cât câteva aspecte de aici, din frumoasa Bibliotecă Județeană Constanța.
inclusiv Nicolae Labiș, avem scris amintiri de la Nicolae Labiș aici. Fiindcă biblioteca e făcută nouă, dar prin Constanța au mai fost biblioteci, dar în decursul anilor au fost, din cauza războiului, multe au fost deteriorate și s-au refăcut altceva. Ca o prezentare, aici este o biserică turcească, musulmană, o geamie, iar din coace sunt cărți și înscrisuri despre ziua turcilor și tătarilor, în special a tătarilor, din județul Constanța și din toată Dobrogea. E Biblioteca Județeană Consiliul Județean. Și acum să vă arăt, datorită familiei regale a României, acest steag este al meu, regina Elisabeta, poeta Carmen Silva și regele Carol I, omul care, datorită lui, familia care, datorită lor, au adus Dobrogea la țara mamă, la România. Și tot ei au făcut, datorită Carol I, au construit geamia, moschea Carol I și geamia Unchiar. Astăzi noi suntem în 2025, suntem în Uniunea Europeană. Să rămână la mulți ani, doamnă. Noi suntem născuți în acele zi. Doamne ajută. Da, exact. Au vrut spun ceva, mă. Da. Așa e viața. Da. Deci astăzi, Asociația Culturală Tătară, Constanța Bârsini. Un lucru foarte frumos aici la Biblioteca Județeană, aripi, o pasăre cu aripi făcute din cărți. Deci avem nevoie de carte, de cultură. Trebuie să citim, să învățăm. Un lucru foarte frumos. Iar aici un fotoliu, iarăși făcut din cărți, pe care poți să stai. Numai asta, specific dobrogene, lucruri specific dobrogene. Invitați încep să vină. Suntem mai e până la ora de începere, cel puțin o oră, dar oamenii au început să vină.
Vineri. Vineri? Hocam adı var mı? Nasıl? Asociați ADVO. ADVO adına olan. Sayın Mücahit. Advu Asociația müdürsünüz. Evet, o başkanım orada. Preşedin Başkan. Bey'in. Evet. Başkan. Advu başkan diye. Olur. Türkçe. Olur. Teşekkür ederim. Türkçe Tamam. daha iyi. Diğer ciltler var zaten. Evet. Ne diyeceğim buraya siz? Evet. Sana vereceğim. Meclis dinliyor. Evet, ben Asociație. Asociația pentru Dialog și Valori Universale. Tentată să vă revăd din nou, v-am mai văzut acele pentru care v-am reținut pe retină și deja am venit la dumneavoastră. Celor născuți în acest spațiu care este special pentru toți locuitorii din România, special pentru că aici trăiesc multe etnii care în armonie, în prietenie, realizează lucruri minunate. E deja o obișnuință pentru Biblioteca Județeană Ioan Roman să sărbătorească în fiecare an Ziua Etniei Tătare din România. Știm că este pe 13 decembrie, dar pentru că biblioteca este închisă data de 13 fiind sâmbătă, și anul trecut, tot pe 13 decembrie, am sărbătorit cu mare bucurie Ziua Etniei Tătare. Am pregătit pentru dumneavoastră o masă rotundă la care, alături de domnul profesor Ibrahim, care este președintele Asociației Barțin Birsin, am decis să invităm la o masă rotundă să vorbim despre această zi importantă, însemnată pentru comunitatea dobrogeană și în special pentru toți tătarii din România, pe domnul Ovidiu Dunărean la această întâlnire. La mine în Iaș, în personalitate pe 100 de noi constanțenii, de fiecare dată alături la evenimentele culturale, istorice ale spațiului dobrogean, va avea și dumneavoastră o intervenție. După cum ați putut observa, această întâlnire este întregită de elemente expoziționale, pe de o parte, o serie de cărți ale domnului profesor Ibrahim despre civilizația, cultura tătară din România și implicit din spațiul dobrogean, de asemenea și alte titluri care vor fi prezentate de doamna Lumița Stelian sau de doamna Anca Angela Dobre de la Bibliografic, de la compartimentul bibliografic al bibliotecii noastre și totodată o serie de imagini, desene, picturi pe care domnul profesor Ibrahim le va prezenta. Întregim această întâlnire cu un moment muzical, literar, așa cum ne-am obișnuit, și muzică și recitare de poezie tătară criminală. Pentru momentul muzical literar sunt invitați Vivian Braciu și Ionuț Neanu de la Teatrul Național de Opere și Balet Oiedanovski și Ali Ivan, care va interpreta muzică tradițională tătară. Încă o dată. Tătar, cetățean român și intelectual, între altele. Dacă vreți să vă spun două cuvinte despre mine, sunt primul decan al Facultății de Arte din Constanța. Am transformat, adică am adus încă, ca să spunem, o floare în grădina Universității Ovidius, care se numește Arta și Artele. Expoziția pe care o vedeți este legată de realizată de personalități ale culturii clasice, plastice, românești, Tonița și Isăr. Sunt câteva portrete, localități, imagini despre tătari, despre ocupațiile lor, despre maniera în care au trăit în acest mirific spațiu românesc. De asemenea, mi-am propus în cadrul acestui eveniment cultural să prezint și o expoziție de carte tătară din cele, să zic
30 de volume pe care le-am scris până acum, sigur, o parte sunt prezente și ele aici. Elementul se leagă de elementul de astăzi, de fapt, o zi înainte, cum a spus și doamna manager al Bibliotecii Județene de Roma, se leagă de Revoluția Populară Crimeiană, al cărei președinte a fost un man, Celebi Gihan. El a trăit între 1985 și 1918, a fost, este un intelectual de marcă al tătarilor, nu numai crimeieni, pentru că el este din Crimea. Deci noi sărbătorim astăzi acest eveniment, crearea Republicii Democrate Populare Crimea. Numai Gihan a fost literat, a fost deci, și poet și prozator, a fost un stiu al Rusiei de vest, al Ucrainei, al Crimeei, al Ucrainei, al Poloniei și al Lituaniei. Polonia și Lituania au avut. Am încercat, m-am străduit să vă arăt câteva portcapuri, cum se spunea în vechea limbă românească, deci câteva fesuri și căciuli, ca să spun așa, tipic crimeiene, pe care ei le purta și cu care, sigur, ele nu sunt originale, vă dați seama că dacă ar fi original era un lucru deosebit, dar sunt fesurile, căciulile pe care ei le purta când mergeam la școală, când mergeam la geamie, când a fost în Turcia, când aceasta este tipica căciulă de astrahan crimeiană. Aceste celelalte două sunt cele cu care intram în geamie, pentru că, vedeți, au semiluna în geamia și am zis să dau o pată de culoare ca să ne apropiem puțin de acele timpuri importante ale perioadei crimeiene. Din păcate, Revoluția, vreau să vă spun că expunerea în limba tătară, deoarece sunt cam puțini tătari de-ai mei aici, am făcut-o în domnul Patru, pe care o să-mi primiți expunerea vieții și activității lui Numancelui de Gihan, ca să poți prescurta, că ar trebui să vă povestesc o oră. Sus, o mică fereastră. Înăuntru, prin grilaje de fier, pătrunde nu lumina, ci suferința. Igrasie, umezeală, verde, jegai, în fiecare colț de cameră. Pat de lemn, mâncare proastă, de jos suflă frigul. Zi de zi, cineva udă și mătură podeaua. Din când în când înjură o cărăște de mamă. Seara, camera devine perdea, devine cortină. Cel întemnițat, cel singur, se lasă pradă coșmarurilor. De ce inima mea sărmană se zbate, palpită? De ce îmi tremură pielea? De ce sunt umilit fără motiv? Ziua, seara, gardienii ne calcă, ne înjosesc, verifică lapetele grele la fiecare oră de 4-5 ori. Neagră temniță, mai rece ca gheața, devine mormânt. Aici intră cei buni, nu cei răi, criminalii. Și nefericiții aici șubrezesc sau înnebunesc, nerezistând pedepselor, torturilor nedrepte. La Tulcea și în alte părți, dar de această dată la Biblioteca Județeană, în această prestigioasă instituție de cultură, volumul 6 va cuprinde o serie de lucruri legate de geamiile din Dobrogea, pentru că multă lume nu le cunoaște sau nu știe nici măcar care sunt regulile de intrare în geamie. Trebuie să le învățăm, normal, pentru a ne respecta unii pe alții. Sunt pagini despre presa de expresie tătară și turcă, sunt articole legate de o parte din tradițiile tătarilor, de asemenea sunt poezii, sunt două materiale despre cum au fost văzuți sătanii de către pictori români, e vorba de școala de la Balcic, o parte din ei sunt aici,
Acesta este un tablou, cel din centru, care este legat de eveniment, un tablou foarte frumos, sărbătoare, se cheamă, unde tătăroacele noastre splendide, în costume naționale, exprimă bucuria, poate și gândul că, iată, suntem împreună cu prietenii români. Este realizat un tablou, acest tablou de o doamnă pictor din Asociația Artiști Dobrogeni. Asociația Artiști Dobrogeni, pe care împreună cu doamna Mirela Tostoi am creat-o. E adevărat însă că lumea nu-și mai amintește de cine mai face câteva lucruri interesante și bune pentru comunitate. Am fost primul decan al Facultății de Arte, dar lucrul ăsta nu se promovează. E problema românească, în general umană, a românului care, sau problema unor oameni români care nu știu să-și aprecieze valorile și eu cred că am făcut suficient pentru comunitatea mea tătară. Deci, urmează să... Noi vă știm și vă prețuim, vă apreciem și Da, asta n-am vrut să spun că am în sală câțiva studenți de-ai mei, am 50 de ani de activitate, de carieră universitară, dar așa înregistrat, înalte, nu, ca să spun așa, m-am pensionat după 50 de ani de activitate universitară și cea mai, cum să vă spun, cea mai prețuită doamnă a mea este, evident, soția, pe care vreau să se ridice să o vedeți. În care nu puteam să stau în bibliotecă, adică nici în bibliotecă, dar nici în camera de lucru, pentru că întotdeauna în ghilimele cu teme românesc, mă veștelea, nu te duci după pâine, nu te duci după unt, nu te duci după lapte, după apă, și așa mai departe. Și eu îi spuneam, lasă-mă că am o idee, acum lucrez la ceva. Dar, mă rog, astea sunt lucrurile familiale care se petrecă sau petrecut în teatre. În orice caz, îmi voi continua, dacă voi avea sănătatea, să scriu cel puțin 10 volume de spiritualitate tătară, deci acesta care lansăm este volumul 6. Unul se va continua cu sărbătorile fundamentale religioase ale tătarilor, Ramazan, Bairam, Curban, Bairam și alte sărbători religioase. Un alt volum va vorbi despre limba tătară și locul ei în cadrul limbilor turcice și mai ales starea ei, pentru că, din păcate, UNESCO ne spune că la sfârșitul secolului 21 limba tătară va dispare, va pieri. De ce? Pentru că generația de tătari care trăiește nu va mai fi și, din păcate, la noi, deși Constituția permite, deși legea învățământului permite, Uniunea noastră a tătarilor nu a mișcat un deget să înființeze clase în limba tătară, să facă măcar ore de limbă tătară la nivel de grădiniță, deci gimnaziu, de liceu, nici cu atât mai mult la universitate. Deci noi avem o problemă. Constituția noastră e foarte generoasă, foarte permisivă, garantează dreptul la învățătură, garantează promovarea limbii materne, garantează promovarea religiei, dar noi nu ne mișcăm ca și comunitate. Și îmi pare foarte rău să spun acest lucru. Una este festivismul, care de obicei se arborează de 13 decembrie, de 5 mai sau de alte sărbători, și alta este realitatea dureroasă că noi nu ne știm limba și evident că UNESCO are dreptate din acest punct de vedere, că dacă nu facem ceva, limba tătară, dar să știți că mai sunt încă vreo 10 limbi care vor pieri din România după raportul UNESCO din România. Nu vă spun care, doar așa în particular să vă spun documentul pe care l-am citit. Deci este bine să ne promovăm limba, inclusiv limba română. Mă gândesc la tinerii care pleacă în afară, dar care, din păcate, nu-și mai promovează limba, istoria, tradiție. Pentru că nu ești tătar dacă te numești simplu Ibram sau Ali sau Veli. Ești tătar dacă știi istoria, tradițiile, cultura, elementele reprezentative care conturează fizionomia spirituală a tătarilor, așa cum nu ești român
doar dacă te cheamă Vasile sau George, este salutul nostru, care înseamnă unitatea dintre sensibilitate, gândire, rațiune, care înseamnă 3 lucruri. Vă port în suflet, vă vorbesc de bine, e vorba de limbă, și îmi sunteți prieteni. Deci, vă rog să primiți din partea mea această idee. Vă port în suflet, vă vorbesc de bine și îmi sunteți prieteni și eu mă simt foarte bine aici, împreună cu dumneavoastră, că am putut să particip la această sărbătoare a etniei tătare pe care ne-a prilejuit-o Guvernul României prin legea 253 din 2006. Vă mulțumesc foarte mult! Nu va dispărea ușor limba tătară și azi noi facem tot posibil să o susținem și aici la București. Nu aflu alături de dumneavoastră, dar mai cu seamă față de acest om de mare frumusețe fizicească și intelectuală, care este profesorul Ibram. Îl știu de multă vreme, de tânăr, de când am intrat în Constanța. Și de ce să nu spun că vorbește cu sfințenie, pentru că este printre puțini oameni musulmani, să spun așa, care au mers la Mecca, din câte îmi amintesc eu. Am scris și o carte. Da, da. Acum, perspectiva mea este una a acelui Bayraktar. Asta am întrebat pe domnul profesor. Bayrak înseamnă steag, Bayraktar, un purtător de steag. Un purtător de steag în spațiul dobrogean, a spiritualității și multiculturalității acestui, știu eu, extraordinar loc în care ne-am născut și care ne-a format. Acest loc de sinteză românească în același timp, dar și de sinteză ușor balcanic-orientală. Nu avem cum să ne ascundem de lucrurile acestea. Eu născut, vă spun o scurtă poveste care nu o să dureze mult, e o proză scurtă. Eu, de tânăr, am trăit pe malul Dunării la Ostrov, un sat în care nu erau decât o familie de tătari, 2 familii de turci și una de bulgari. În restul erau românii dicieni, românii de dincolo de Dunăre, cojeanii și mocanii care au venit încă de la 1820 masiv de tot, s-au stabilit în satele de la Dunăre, ceea ce a constituit un lucru fundamental pentru existența românească și pentru Dobrogea, ca după 1877-78 să fie și a noastră într-un spațiu mai mare. Vă spun că în sat acolo, ca copil, eram prieten cu Vili Turcu. Dar de fapt Vili nu era turc, era tătar. Am asistat la nu-mi iese din minte, un moment fundamental, acela în care acest copil a fost, i s-a făcut circumcizia, aveam vreo 6-7 anișori. Toți părinți, copii, ne-am repezit la ușa lor. Am asistat la un spectacol de o mare frumusețe. Acest prieten al nostru, îmbrăcat în alb, un coifal, venise Hogea la familia respectivă. S-a întâmplat momentul circumciziei, care îl știți cu toții, dar s-a întâmplat un moment că familia lor acolo a făcut o petrecere de o frumusețe rază ca de vis. Între timp, familia s-a mutat aici, aproape la Castel, unde erau grupurile lor. Mai târziu, la liceul din Ostrov, am avut un prieten, m-am trezit coleg de bancă în prima clasă, în clasa 8-a, cum era înainte, cu un prieten de-al meu, care venea din Cobatin și era tătar la rândul lui. Domnule, m-a impresionat acest om, iar chiar mi-am notat numele și îl țin minte, că avea un nume mai ciudat. Îl chema Mutalâc, un cer, îi spuneam noi, dacă nu cumva era un cer. Domnule, un om de o calitate deosebită, un om cu o deschidere sufletească, prietenească, un om care vorbea ușor tătărește și da o anumită alură
specială care ne făcea pe noi să zâmbim. Am avut cu el în copilăria aceea de elevi un moment fundamental. Noi la țară făceam limba rusă în liceele de la țară și Ai văzut, nu? Îmi place la Lucale? Ce să fac și eu? De pe cum nu se vede că e prea... Nu, merge, e... De la copii. Da, se vede pe o parte. Se vede. Județeană de la Constanța. Un citat de-a lui Gary Paulson. Haideți, suntem cu Ia deschideți geamul un pic. Unul din geamuri, dacă se poate. Da, da. Și aici e adevărat. și el foarte frumos. La o săptămână, trecând pe lângă Casa de Cultură, în stația de mașină de acolo, 5 dintre tătarii pe care i-am văzut și am stat de vorbă cu ei la întâlnirea de cu o săptămână în urmă, tăcuți încremeniți, îi întreb ce s-a întâmplat. Venind de la mormântarea lui Kerim Altai. Ce inteligență și ce forță fabuloasă pe acest om, pe acest tătar, de a se despărți de noi toți prietenii lui cu o săptămână înainte. Între scriitorii care avem membri în filiala Dobrogea Uniunii Scriitorilor este doamna Emine Mel, venită de la Dobrici din Bulgaria, admirabilă, să știți, una dintre marile profesoare, una dintre marile poete și una dintre marile traducătoare ale literaturii române afară și ale literaturii tătare. 26 de ani aici, fiind membra filialei noastre, voi publica un material apărut, scris și trimis pe curând de doamna Anastasia Dumitru, care se află prezent aici, critic, scriitor, membru al filialei noastre, despre Gunera Gora, 85, printre elitele interculturale. Iată că etnia tătară vine cu o forță extraordinară, creând în imaginea aceasta a Dobrogei o lumină specială, alături de celelalte etnii, alături de noi românii. Bună ziua! Doresc în primul rând, cred că da, doresc în primul rând să-i mulțumesc domnului profesor Ibram pentru invitația pe care mi-a făcut-o să prezint câteva elemente privind presa musulmană în România. Și de asemenea să vă adresez dumneavoastră la mulți ani membrilor comunității tătare pentru ziua dumneavoastră de mâine, 13 decembrie. De-a lungul timpului, Dobrogea a fost cămin pentru numeroase populații care și-au găsit aici acel termen de acasă. Iar aceste populații au avut o colaborare și o conlucrare de bună înțelegere și vecinătate, împreună contribuind la o dezvoltare a civilizației dobrogene. Creând, așa cum s-a spus și mai înainte, acel termen cunoscut în istoriografie de mozaic etnic dobrogean. Acest mozaic etnic dobrogean devine pregnant după revenirea Dobrogei în 1978, care reprezintă o provocare pentru toate domeniile vieții sociale
de 2 ani activez ca bibliotecii județene Ioane Roman la compartiment digitizare. Sunt mândră că fac parte din etnia tătară și o să încep cu o strofă din Bis de Barmuz, adică și noi existăm de Nejder ca ea. Men tatarman, duniam kolatarman, yaman tanka şarman, vososları eş unutmadık, keşe gündüz hatırladık. Nejder ca ea, Bis de Barmuz. Sunt tătari, mi se spune, din brațele către lume, toate relele le dau la o parte pentru a trăi cu semenii mei îndreptate. Nici când nu uităm aceste rânduri, le purtăm mereu în gânduri. Mi-a fost foarte greu să aleg din personalitățile tătare care și-au adus contribuția la cultura, la tradițiile tătare, la istoria tătară, pentru că m-am născut în Mecilia și nu este o coincidență că cel mai mare poet național al tătarilor a locuit în Mecilia. Am ales să vorbesc despre o personalitate marcantă, Mehmet Niazi. Mehmet Niazi este poetul național al tătarilor, poetul național tătar, rapsodul pe deșteptării naționale și al dorului pentru patria pierdută, director școlii musulmane din Constanța, intelectual și-a dat timp să studieze la școlile române. Senator și deputat tătar în legislativele Partidului Liberal în perioada interbelică, Selim Abdulhakim a militat pentru drepturile poporului său la cultura și la viața politică din România. Antenea fondul Selim Abdulhakim, suma fiind folosită pentru ajutorarea elevilor tătari, ofițerii tătari din acea perioadă, elevii bursieri, primarilor licee românei sunt datori acestui militant al scenei politice și sociale a României interbelice. Sebac Husein, compozitor, pianist și educator tătar din Crimea, cu activitate predominantă în diaspora tătară, absolvent al Conservatorului Român, a fost un muzician de valoare, interpret de mare talent vocal, era ascultat cu sfințenie de conație de naștere al tatălui meu, a exercitat profesiunea de judecător la baza CIT, Mecilia, Sulina, Constanța. Săracii statelor noastre, în special cei din Deușe, au fost mereu în atenția domniei sale. Urmașii săi au fost absolvenți de studii în perioadă de ani. Opera sa bilingvă, Cheșchen Kuller, Zilele vieții mele din 2003, evocă tradițiile poporului, anii de prigoană și cuprințele închisori comuniste. Shahid Veli Abdullah, secretar al Consulatului Turc din Constanța, personalitate fascinantă a culturii și responsabilității tradiționale, a fost condamnat pe viață și a murit demn la închisoarea din Delj. Nu îi se cunoaște pământul, dar cei doi fii Javi și Baruch au devenit academician tătar. Mehmet Vani Sever, profesor de limbă turcă și tătară la liceul pedagogic, tătar, poet, prozator, autor de drame, a fost condamnat la închisoare pentru 15 ani, eliberat pentru să plece în Turcia, unde a continuat să scrie. Faruk Musa Velula, inginer mecanic, dacă afară de la arhitectură din cauza dosarului de cadre, are numeroase invenții brevetate la OSIM. Ismail Ziadin, tatăl era original din Crimea, s-a născut la Constanța, urmând seminarul teologic musulman din Megetia, apoi Politehnica din Timișoara. Kerim Altai a pomenit și domnul Dunăreanu, realizator... Merge mai departe, dacă... Da. Ne cer scuze dacă nu am omis să-i pomenim pe fondatorii și profesorii seminarului teologic musulman din Babada și Megetia, de faci de cultură datând din secolul al XV-lea, Cheman Argir, Ahmed, primana Mercidiei, de la sfârșitul secolului nostru. Avem o recomandare și la dumneavoastră a tătarilor și să dea Dumnezeu să conviețuim așa cum am conviețuit și până acum și ce urât sună conviețuim, că noi suntem tot aia până la urmă. Să trăim. Vroiam să o completez și să vă cer cumva ajutorul etnicilor tătari, să o completez pe Luminița.
ea spunea că avem ziare tătărăști și că nouă ne ajută foarte mult la cercetare. Ziarele comunității musulmane. Comunității musulmane și ne ajută foarte mult la cercetare. Și aici vreau să mă leg, să fac legătura și cu volumul 6 și cu toate volumele domnului profesor Ibrahim Nureddin. Noi nu știm turcă, nu știm tătară și avem nevoie de dumneavoastră. Nu știm limba veche, cu caractere arabe. Nu știm cifrele care sunt anii, știți că se socotesc. De aceea este absolut necesar ca dumneavoastră să vă învățați copiii limba tătară. Și de aceea este necesar, pentru că n-a spus domn profesor de data aceasta, dar este pe cale de dispariție, este printre primele limbi care va dispărea de pe Pământ și este și e păcat. Pentru că se pierde o lume, se pierde un popor. Eu o să mă refer în general la cărțile domnului profesor, pentru că am înțeles că suntem puțin în criză de timp. Și o să mă refer la acest volum ultim, se numește Pagini de memorie culturală identitară la tătarii din Dobrogea. Domnul profesor a promis 10, eu îi urez 15, 20, adică să fie sănătoși și să trăiască. Ceea ce vreau să vă spun că sunt niște... este o schemă pe care domnul profesor o atinge în fiecare volum. Dânsul a dedicat volumele comunității tătare. A dedicat volumele familiei și bunicului său, crimean, tătarilor crimeeni, bunicului său crimean, dar eu nu cred că a dedicat-o doar tătarilor crimeeni, tătarilor în general, ci și românilor. Fără îndoială că tătarii trebuie să-și cunoască istoria, este obligatoriu. Sunt tătari, sunt români, dar trebuie să cunoască istoria, limba etniei lor. Se adresează românilor pentru că, vedeți dumneavoastră, și noi românii trebuie să recunoaștem, noi cunoaștem ca fuflu, îi cunoaștem pe tătari. Noi știm că fac și ei baclavale, la fel ca și turci, că fac saranghi, că fac șuberecuri și așa mai departe. Și că au cântecele, le cunoaștem și... Dar vedeți dumneavoastră, ceea ce realizează domnul profesor în toate aceste volume este interpretarea religioasă, psihologică. Adică domnul profesor răspunde de la acel de ce, cum s-a ajuns aici. De exemplu, ne povestește despre Allah. Noi am întâlnit, când ne mai traduce cineva, ne-am mai întâlnit niște nume care îi se atribuie lui Allah. Să știți că sunt 100. Nu știm obiceiul 100 cât? 99. 99. Am spus eu 100 rotunjit, așa, că dau de la mine. Nu știm obiceiul cafelei. Nu știm de ce noi nu avem voie să intrăm în geamii, noi femeile, să intrăm împreună, mă rog, tătărul aici, să intre în geamie împreună cu bărbați. Domn profesor explică. Nici în altarele creștine n-au. Nici noi n-am. Noi în general avem voie. Nici la multe respecte. Dar dacă n-am fi noi, nu fi un pagă? Da. Și vreau să vă mai spun că fiecare dintre aceste volume începe cu imnul tătarilor crimei. Să-l ascultăm deci? Să-l ascultăm deci eu la...
la începutul fiecărui volum. Vreau să vă spun că volumele sunt scrise bilingv, adică le înțeleg și tătarii, le înțelegem și noi români. Și o să vă spun în mare număr, pentru că nu mai avem timp, nu-i așa, Maria? Așa cam despre ce este vorba, ce puteți citi. Genul minoritate, pentru că e inclusiv în momentul în care toți și tătarii erau majoritari. Eu vă rog frumos să citiți aceste cărți, aceste volume, pentru a înțelege mai bine pe frații noștri tătari. Dintre cei mai dotați vocal artiști ai Constanțenei Teatrului și el ne va prezenta a fost director și manager în Grecia, el are are cumva și sânge grec, dacă nu e chiar grec. Sânge greco-român. Da. Deci ne va încânta 2-3 melodii, depinde cât îl puteți suporta cu diminețele cu ale dumneavoastră pe el, pentru că mai avem și pe Iulian Ratu și mai avem pe interpretul nostru de muzică tradițională tătară, Alin Ridvan. Deci, pot să... Super, da, să vă rog la partea tehnică de frică. Da, așa și o microfon. Deci, e bun? Repertoriul foarte bogat, dar asta nu-și poate permite decât 2-3 melodii. Atât. Vă mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Aș
dori să felicit și eu pe această cale pe domnul profesor Ibram Nureddin, pentru care îi port un mare respect, pentru că ne-a scris un nou volum al spiritualității tătare. Vreau în continuare să mulțumesc pentru tot lumea prezentă și pentru frații noștri români sărbători fericite. Știți că vin și sărbătorile și, bineînțeles, mai târziu am pregătit și o melodie adevărată. Pentru început, melodii tătărești, pe scurt, cum vrea domnul profesor. Eu, la mine, repertoriu e foarte mare, dar ascult. Nu mai văd, da? Just
Volumul pe care l-am scris astăzi, da? Puteți asculta și să
dacă faceți poate. Nu vreau să vă țin în picioare, ca să vă dau și cărți în același. Și că mintit, da? Domnul profesor dă cărți și autografe tuturor celor care au venit. Au venit foarte multe invitații. Și o frumoasă melodie care mi-a plăcut mie și mai mult, care o știți dumneavoastră, se potrivește.
With every Christmas card I write. Aplauze pentru doamna Ibram. Mulțumim. Mai fă una, mai aud. Wampa libera, but I'm dreaming for a white Christmas. With every Christmas card I write. May your days, may your days, may your days be merry and bright. And may all your Christmas